Furia este o emoție caracterizată prin antagonism față de cineva sau ceva despre care simți că ți-a greșit în mod deliberat. Furia poate fi un lucru bun. Vă poate oferi o modalitate de a exprima sentimente negative sau vă poate motiva să găsiți soluții la probleme. Dar furia excesivă poate conduce la probleme mai serioase, cum ar fi creșterea tensiunii arteriale și alte modificări fizice asociate cu mânia ce fac dificilă gândirea corectă. Într-un interval de mai puțin de un secol, atât Seneca cât și Plutarh au scris lucrări care argumentează împotriva furiei. Dacă Seneca pledează pentru eradicarea furiei, Plutarh promovează controlul asupra furiei ca o parte importantă a modului în care o persoană se prezintă într-o societate civilizată. În acest material vom vorbi pe scurt despre viața și opera lui Plutarh, despre lucrarea lui intitulată Cum ne vindecăm de mânie. La final prezentăm câteva proverbe legate de mânie. Plutarh, autorul renumitelor Vieți paralele, rămâne unul dintre cei mai populari scriitori ai Greciei antice, opera sa inspirând generații întregi. Biografiile marilor personalități din antichitate realizate de Plutarh au fost lecturi preferate ale unor figuri istorice notabile precum Napoleon Bonaparte. Aceste scrieri nu doar că au delectat cititorii, dar au avut și un impact moral, îndemnând la fapte mărețe. Plutarh s-a născut în jurul anului 50 după Hristos în Cheronea, Beoția, într-o familie aristocratică cu o profundă respectare a tradițiilor. Grecia, în acea perioadă, era redusă la statutul de provincie romană, iar pentru un tânăr grec ambițios, câmpul de afirmare rămânea cel al spiritului. Sub protecția Pax Romana, Plutarh a găsit un mediu liniștit pentru studiul filosofiei și al literaturii. Studiile sale au început la Atena, centrul educațional al lumii elenistice, unde s-a dedicat diverselor discipline, în special filosofiei. Ulterior a călătorit în locuri precum Egipt și Roma, adunând experiențe și cunoștințe care aveau să-l definească. Cu toate acestea, a ales să se întoarcă și să rămână în orașul natal, Cheronea, în loc să caute glorie la Roma sau Atena. Plutarh a fost motivat de dorința de a oferi prestigiu micii sale cetăți natale. Viața sa a fost una modestă și liniștită, trăită alături de familia sa numeroasă și concetățenii care îl respectau. În cadrul comunității a deținut funcții minore precum cea de arhonte eponim, similar unui primar sau membru al colegiului preoțesc de la Delphi. Aceste roluri reflectau respectul său pentru tradițiile grecești. Plutarh era un om extrem de citit, cu o memorie impresionantă. Era cunoscut pentru obiceiul său de a lua notițe din tot ce citea, organizându-și ideile în fișe. Această metodă de lucru riguroasă transpare din vasta sa operă, care cuprinde biografii, eseuri și dialoguri filosofice. Viețile paralele, cea mai cunoscută lucrare a sa, compară viețile unor personalități grecești și romane, scoțând în evidență virtuțile și defectele lor ca un ghid moral pentru contemporani. Alte scrieri, precum cele incluse în Moralia, tratează teme variate: etică, religie, politică și viața de zi cu zi. Deși a dus o viață relativ simplă, Plutarh a reușit să devină o figură culturală majoră, influențând generații de gânditori și lideri. Scrierile sale, impregnate de spiritul sănătos și echilibrat al vieții din Cheronea, continuă să fie apreciate pentru bogăția lor intelectuală și pentru lecțiile morale oferite. Lucrarea Cum ne vindecăm de mânie este un eseu filosofic scris de Plutarh, parte din vasta colecție de texte cunoscută sub numele de Moralia. Această lucrare tratează problema mâniei, analizând cauzele, efectele și modalitățile prin care oamenii pot să-și controleze acest impuls destructiv.
Plutarh abordează subiectul într-un stil accesibil, plin de exemple și reflexii morale, cu scopul de a ghida cititorii către o viață mai calmă și echilibrată. Conținut și idei principale în lucrarea Cum ne vindecăm de mânie, Plutarh pornește de la premisa că mânia este un sentiment natural, dar periculos, care poate duce la acțiuni nechibzuite. Ea este descrisă ca un foc interior care consumă sufletul și creează haos în viața personală și socială. Mânia este văzută nu doar ca o sursă de suferință interioară, ci și ca un factor care dăunează relațiilor și bunului mers al comunității. Plutarh subliniază că cei mânioși se autodistrug, pierzându-și rațiunea și luciditatea, iar deciziile luate sub influența mâniei sunt adesea regretabile. Plutarh oferă 5 recomandări practice pentru a gestiona acest sentiment. Reflectarea înainte de a reacționa. Este important să analizăm motivele mâniei și să evaluăm dacă aceasta este justificată. Evitarea escaladării. Plutarh sfătuiește să nu răspundem cu impulsivitate, ci să căutăm soluții pașnice. Rolul educației morale. O bună educație poate ajuta la disciplinarea sufletului, făcându-l mai rezistent la izbucnirile emoționale. Cultivarea obiceiurilor calmante, conversațiile cu oameni liniștiți, evitarea excesului de stimulare sau dedicarea unor activități relaxante sunt considerate benefice. Umorul ca antidot. Plutarh recomandă să ne distanțăm de mânie prin ironie sau umor. Modele de urmat. Plutarh oferă exemple de personalități istorice și mitologice care au reușit să-și controleze mânia, propunându-le ca modele demne de imitat. În contrast, descrie consecințele tragice ale celor care au cedat acestui impuls. Lucrarea este caracterizată de claritatea stilului lui Plutarh, care îmbină raționamentul filosofic cu sfaturile practice. Acesta a scris cu intenția de a încuraja autoreflexia și autocontrolul, considerând că virtutea stă în echilibru și moderație. Mesajul său este unul optimist. Oamenii pot învăța să-și controleze mânia și să își îmbunătățească caracterul. Deși scrisă în antichitate, lucrarea rămâne extrem de actuală, oferind perspective utile pentru gestionarea conflictelor și a emoțiilor negative. Prezentăm din colecția de texte Moralia un fragment din Cum să ne vindecăm de mânie. Personajele sunt Silas și Fundanus. Silas spune: Fundane, cred că pictorii fac bine că la anumite intervale își revăd tablourile, înainte de a le da ultimul lustru. Aceasta le dă putința să le vadă cu un ochi nou, iar noua privire critică repetată îi ajută să prindă mai bine micile deosebiri care altfel, din pricina continuei obișnuințe, le-ar scăpa. Omului însă nu este dat să iasă din sine însuși și să se examineze la anumite intervale, făcând abstracție de senzația obișnuinții cu sine însuși. Asta face ca fiecare din noi să fim un mai bun critic al altora decât al lui însuși. Atunci nu rămâne altceva de făcut decât să-ți vezi prietenii la intervale de timp mai mari și tot așa și tu însuți să te supui deopotrivă cercetării lor spre a constata nu că un oarecare a îmbătrânit repede și stă cu sănătatea mai bine ori mai rău, ci să-i cercetezi și felul și caracterul spre a vedea dacă vremea i-a adus vreo îmbunătățire sau ea mai scăzut din defecte. Ia că eu, de o pildă, sosit la Roma după un an și mai bine, după ce acum sunt în luna 5-a de când stau în societatea ta, nu mă mir atâta că ai progresat așa de mult în însușirile sădite în tine de natură, cât mă minunez că firea ta aprinsă și așa de aplecată spre mânie s-a făcut așa de blândă și atât de supusă judecății, că îmi vine să exclam ca poetul:
O, Doamne, cu cât de blajini acum! Mânia neîncetată, care adesea dă naștere la certuri, produce în suflet o rea stare pe care o numim dispoziție spre mânie și care la urmă se preschimbă în iritare. Apoi mânia ca o rană se întărâtă din orice pricină cât de mică, precum fieirul slab și subțire când e zgâriat. Când însă judecata se opune mâniei și o strânge în chingi, nu vindecă numai izbucnirea momentană, dar întărește sufletul și nu-l lasă pe viitor să fie cotropit de patimă. Fundanus spuse: ia seama ca nu cumva și tu, mânat de prietenie și bunăvoință, să treci cumva cu vederea slăbiciunile noastre. În lucrarea Viața lui Timoleon, Plutarh spunea: folosind istoria ca o oglindă, încerc prin orice mijloace să-mi îmbunătățesc propria viață și să o modelez după standardul a tot ceea ce este mai bun în cei ale căror vieți le scriu. Ca rezultat, simt ca și cum aș conversa și chiar trăiesc cu ei. Prin intermediul istoriei îi primesc pe rând pe fiecare, îi întâmpin și îi distrez ca oaspeți și le consider statura și calitățile și aleg din acțiunile lor pe cele mai autoritare și pe cele mai bune pentru a-i cunoaște. De ce plăcere mai mare ar putea cineva să se bucure decât aceasta, sau ce mai eficient în îmbunătățirea propriului caracter? Când citim scrierile lui Plutarh, trebuie să ținem cont că el este mai degrabă un moralist decât un istoric. Interesul său este mai puțin pentru politică și schimbările imperiilor și mult mai mult pentru caracterul personal și acțiunile individuale și motivele de acțiune, datoria îndeplinită și recompensată, aroganța pedepsită, mânia grăbită îndreptată, umanitatea, tratarea echitabilă și generozitatea triumfând în vizibil sau bazându-se pe lumea invizibilă. Pe scurt, Plutarh a privit istoria ca pe un teatru moral, ale cărui spectacole era sarcina să le recapituleze pentru edificarea lui însuși și a cititorilor săi. Considerată ca o oglindă pentru suflet, istoria a oferit o serie de povești de avertizare despre virtuți compromise și virtuți salvate. Plutarh distinge atât în lume, cât și în ființe umane trei aspecte: trup, suflet și intelect. Preocuparea sufletului pentru trup dă naștere la aspectul nerațional, care echivalează cu dezordine, viciu sau rău, în timp ce cooperarea dintre suflet și intelect promovează raționalitatea, adică ordinea, virtutea, bunăvoința. Despre mânie, proverbe românești. Omul la mânie cade în nebunie. În timpul mâniei gândește-te la pericolul ce poate urma. Cel ce lucrează mâniat se aseamănă cu cel ce se îmbarcă pe timp de furtună. Cu cel mânios nici de cum să te sfădești până nu-i va trece mânia. Cel furios ca ploaia cea repede curând îi trece mânia, iar cel tăcut ca ploaia cea măruntă ține mai mult. Cel târziu la mânie e mai mare decât un viteaz. Te mânia de seară să o lași pe dimineață. Biruiești mânia când taci. Ascultă și nu te mânia ca să te poți îndrepta. Degrabă să asculți, târziu să grăiești și la mânie cu totul să zăbovești. Despre mânie citate celebre, mânia s-ar putea defini: pofta dureroasă ce o avem de o răzbunare ce o credem posibilă, pentru că vedem că cineva nu ne bagă în seamă pe noi înșine sau e vreunul din ai noștri. Aristotel. Mânia și urgia sunt lucruri urâte. Ben Sirach, Cartea Înțelepciunii 27:31. Pisma și mânia împuținează zilele. Ben Sirach, Cartea Înțelepciunii 30:25. Beția înmulțește mânia celui fără de minte spre împiedicare și împuținează virtutea și agonisește răni. Ben Sirach, Cartea Înțelepciunii 31:35. Mânia ca și foamea este mama hotărârilor rele. Chateaubriand. Ura este o mânie înrăită. Cicero. Când fierbi de mânie în fața cuiva și te simți pornit spre asprime și violență, nu uita că ești dator a fi blând.
și vei scăpa și de brutalitate și de căință ce vine pe urma ei. Epictet. Mânia este o scurtă nebunie. Horațiu. I sunt aplecate spre mânie femeile mai mult ca bărbații, bolnavii mai mult decât sănătoșii, bătrânii mai mult decât tinerii, cei cărora le merge rău mai mult decât cei mulțumiți. Plutarh. Blăcuta pace e potrivită oamenilor, mânia sălbatică aparține fiarelor. Ovidiu. Mânia este o armă cu două tăișuri care iese zgârindu-și teaca. Nicolae Iorga. Nici căsnicia, nici prietenia nu pot trăi când sunt pătate de mânie. Plutarh. Omul mânios ațâță cearta, pe când cel încet la mânie liniștește harța. Solomon, Proverbe. Nu te întovărăși cu omul mânios, iar cu cel înfierbântat la furie să n-ai niciun amestec. Solomon, Proverbe. Învinge mânie înseamnă a triumfa asupra celui mai mare inamic. Publius Sirus. Ceea ce face rău omului este lăsarea în voia mâniei. Niciodată mânia ne-a sfătuit bine. Menandru. Rațiunea vrea să hotărască ceea ce este drept. Mânia vrea să găsească drept ceea ce ea a hotărât. Seneca. Cel mai bun leac contra mâniei e tărăgăneala, pe Seneca. Niciodată nu vei fi fericit dacă te vei mânia că e cineva mai fericit. Seneca. Pofta și mânia sunt cei mai răi sfătuitori. Publius Sirus. A-ți arăta ura și mânia prin cuvinte sau prin gesturi e degeaba, e primejdios, e imprudent, e ridicol, e trivial. Schopenhauer. Înfruntat de vreun frate suferă cu bărbăție și nu arăta mânie. Anton Pan. Răutatea noastră devine mai vădită în izbucnirea unei mânii subite, în care ura, multă vreme stăpânită și ascunsă, se ridică și izbucnește deodată ca iarba de pușcă atunci când iese din țeavă. Schopenhauer. Cel încet la mânie este bogat în înțelepciune, iar cel ce se mânie își dă pe față nebunia. Solomon, Proverbe.